să introducem și pe Tudor, să reintroducem și știți cum se spune că o imagine face cât 1000 de cuvinte, o carte face cât 1.000.000 de cuvinte. Tudor deja s-a prezentat, acum se va reprezenta, folosind niște cărți. Tudor, ce cărți ne-ai adus și ce reprezintă ele? Am adus de la Institutul Mises, deci de la institutul pe care îl prezidez. Ultimele apariții editoriale sunt din 2020, avem și altceva în pregătire cu care o să ieșim cât de curând. Dar, în primul rând, să vă vorbesc despre acest tratat aproape de Murray Rothbard, deci este un autor, este un autor american care vorbește despre posibilitatea de reformare a sistemului nu numai economic, ci și politic. Și în cartea asta discută soluții pe diferite sectoare. Zice, uite, ai soluția liberală, în ultima instanță soluția pieței libere, și spune, uite cum se aplică piața liberă în diferite sectoare. Și atinge foarte multe sfere ale vieții, practic încearcă să atingă toate domeniile relevante, inclusiv moneda. Inclusiv moneda, e un capitol aici despre monedă, despre educație, da? Oamenii suferă acum din cauza educației, sunt o grămadă de oameni care au copii la școală și care au diferite frustrări. Un capitol foarte interesant despre cum se poate reforma educația aici, despre chestii chiar care sunt considerate ca fiind apanajul ineluctabil al statului. Deci niciodată sfere care ar fi putut fi gândite în afara statului sunt discutate aici, totuși, cum ar putea fi ele rezolvate fără o instituție etatică. Mă refer aici la poliție, deci servicii de protecție, apărare, justiție, foarte interesant, justiție. Avem scandalul ăsta cu Cristi Danileț acum, care este exclus din magistratură și, uite, ai o discuție care este cumva acoperitoare pentru un caz din ăla, unde se pune cumva în opoziție libertatea de exprimare cu actul de justiție. Cum arată o justiție într-o lume mai liberă, mai puțin etatică? Altă carte pe care vreau să vă prezint este aceasta, care se numește Economia în 7 lecții. Este o carte de introducere în economie de Mises, de care vorbea Adrian mai devreme. Economia în 7 lecții se numește. Deci o carte de popularizare a ideilor economice și a ideilor despre piață liberă. Și iarăși, ca să ne întoarcem din nou la tema, subiectul discuției noastre de azi, pentru că Bitcoin-ul este în sfera monedei, în primul rând, înainte de a fi o soluție tehnică sau, mă rog, în afară de faptul că e o soluție tehnică, este o soluție monetară. Este un răspuns la politica monetară. Și cartea se numește Ce le-a făcut statul banilor noștri, deci din nou o discuție despre socialismul monetar, deci despre etatizarea unei piețe, unui domeniu care n-ar trebui să fie etatizat, n-ar trebui să fie în sfera statului, ar trebui să existe tot așa criterii și mecanisme de piață, deci voluntare, care să gestioneze domeniul ăsta. Și dacă tot am ajuns în punctul ăsta, e trecerea firească la Bitcoin. Vine ca o idee firească. Cripto, Bitcoin, dar nu numai Bitcoin, ideea de criptomonede. Vine, dar până acolo vreau să ne oprim puțin la ceva. Ai pronunțat cuvântul liberalism. Și vreau să discutăm puțin 30 secunde legat de chestia asta, pentru că acest cuvânt și-a pierdut semnificația, dimpotrivă a ajuns opusul lui în piața ideilor, să spun așa. Nu este ceva nou ca un regim totalitar să schimbe ideile în opusul lor, democrația să însemne invers, voința poporului să însemne voința unui tiran și așa mai departe. Acest cuvânt liberalism, care pleacă de la libertate până la urmă, este astăzi pervertit, este prostituat și nu mai înseamnă ce însemna, pentru că este această confuzie și sunt convins că nu e niciodată destul să repetăm. Tu vorbești despre un liberalism, alții vorbesc despre alt liberalism da. Și mai ales în piața politică, unde unii se împart cumva, parcă unii sunt în zona liberală, unii sunt în zona conservatoare. Nu este așa, este o aparență pentru cei care știu despre ce este vorba. Și vreau să subliniez puțin ce înseamnă liberalismul despre care vorbești tu și cum se diferențiază de cel pe care îl prezintă ceilalți ca fiind același lucru. Corect. Respect pentru proprietate. Deci, liberalismul adevărat
avem și o carte care se numește Liberalismul adevărat și fals. Și apropo, asta le găsiți, dacă căutați după Mises pe internet, o să găsiți destul de repede site-ul nostru, și site-ul nostru are o librărie și le puteți găsi acolo, să le cumpărați și găsiți și alte titluri, nu doar astea, pentru că avem și alte titluri. Vă vorbeam despre Liberalismul adevărat și fals, iar o carte de acest autor, Murray Rothbard, care practic susține, și curentul ăsta economic susține că liberalismul corect definit, adevărat, este cel care dezvoltă un respect al persoanei și proprietății. Deci respect pentru libertatea personală, foarte relevant azi, când avem o atacare a libertății personale, o atacare la nivel mondial a libertății personale, și apoi respectul pentru proprietate. Da? Proprietatea văzută ca universul de libertate al omului. Deci lucruri dobândite legitim de către om și apoi care nu-i sunt atacate, nu-i sunt luate decât dacă vrea el să le dea voluntar. Deci liberalismul înseamnă practic o cultură a libertății în a obține lucruri, în a face orice, deci libertate de inițiativă, și după aia lucrurile pe care le ai, o cultură a contractului voluntar, deci a schimbului voluntar, a schimbului numai în condiții de libertatea omului de a contracta. Deci fără coerciție, fără agresiune din partea unei instituții externe. Și marele agresor, marele elefant din cameră este, bineînțeles, statul. Ai și la începutul, în prefață la ăsta, scrie această diferențiere între ce înseamnă... Da. E o chestie interesantă în care, cel puțin în state, în SUA, liberal tinde în ziua de azi să însemne... Antiliberal. Exact. Partea înseamnă de fapt de stânga. Și la noi încă nu am văzut termenul ăsta liberal pus ca și etichetă unor oameni de stânga, dar peste ocean se întâmplă foarte mult chestia asta și acolo este conservator sau liberal. E această diferențiere. Și distincția asta este și în prefața. Da, păi am avut o dilemă când am scos cartea asta, pentru că a fost un proiect care a fost tradus în mai mult timp. A început cu denumirea vedeți că în subtitlu se numește Manifestul Libertarian, nu știu cât se vede, dar vă spun eu, deci se numește Pentru o nouă libertate Manifestul Libertarian. Inițial a început ca Manifestul Liberal și tocmai din cauza acestor confuzii care la noi, într-adevăr, cuvântul liberal încă înseamnă liberalism clasic. În Statele Unite înseamnă stângism, cum bine zicea Felix. Am decis să spunem libertarian. Libertarian fiind această dezvoltare cât mai coerentă a ideii pe care tocmai am spus-o. Respect pentru proprietate și pentru contractualism, pentru schimb voluntar. Dar e important să facem și distincția asta terminologică și să spunem că foarte multă lume confundă libertarianismul cu libertinismul. Da? Și sunt două lucruri complet diferite. Libertarianismul înseamnă pur și simplu un liberalism clasic care depășește, să zicem, lipsa de coerență a liberalismului clasic. Pentru că liberalismul clasic, pe care îl cunoaștem având cea mai mare înflorire în secolul XIX, a fost un liberalism care totuși lăsa moneda în sfera statului, ori libertarianismul nu mai lasă moneda în sfera statului și inclusiv celelalte lucruri legate de protecție. Și altele, educație, etc. Deci libertarianismul consideră că totul trebuie scos din sfera statului, nu pentru că ar urât statul sau nu pentru că ar fi un anarhist din ăsta cu... există o expresie... oameni cu bombe și cu bărboși cu bombe, ceva de genul ăsta. Anarhismul nu e asta. Anarhismul libertarian este pur și simplu o înțelegere a faptului că nu ai nevoie de fapt de modul etatic de a furniza anumite bunuri. Chiar și orice servicii, da? Ai și servicii inclusiv de care spuneam, care pot fi oferite prin piață mai bine. Asta e ideea. Nu că nu vrei statul pentru că nu-ți place sau că e pur și simplu o chestie inginerească. Dom'le, se întâmplă mai bine altfel. Viitorul este în a ocoli instituția asta, e caducă, e producătoare nu numai de nedreptate, e producătoare de ineficiență, deci ține societățile sugrumate. Și mai spun foarte scurt o chestie aici. În momentul în care în istorie
prosperitatea a luat-o foarte tare în sus. Avem un grafic care se numește graficul sub formă de cross. Deci dacă te uiți la graficul ăsta, vezi o stagnare de-a lungul mileniilor și apoi, deodată, prosperitatea o ia în sus. Deci îți crește și populația foarte mult, crește și prosperitatea fiecăruia. Deci ai o prosperitate care crește la puterea a doua, dacă vreți, da? Sau exponențial în două dimensiuni. Asta a fost posibil datorită libertății. Deci în momentul în care, și s-a întâmplat în contextul occidental, european, acolo, în societățile în care s-a obținut un pic de libertate. A fost un pic de loc dat pentru piață și atunci piața a explodat. Da, și te poți întreba de ce se întâmplă chestia asta. Și răspunsul cred că este că e ceva firesc, e natural, e natura umană și dacă nu s-a întâmplat mai devreme, chestia asta a fost pur și simplu din cauza că oamenii au considerat că modul etatic de a organiza societatea e cel mai bun și în măsura în care au început să zică poate că nu e cel mai bun, poate că e mai bine ca oamenii să fie liberi, poate că e bine un pic să lași nebunia asta așa, să nu mai controlezi totul, atunci au înflorit lucrurile și ideea este că suntem departe de a avea maximul de înflorire. Putem avea și mai mult în măsura în care scoatem mai mult statul din schemă, din toate domeniile. Vreau să mai fac o completare apropo de Murray Rothbard, care ar fi, să zic, părintele curentului ăsta numit anarhocapitalism. Și când zicem anarhocapitalism, cel puțin în limba română, anarhie, exact ce zicea Tudor Bărboș cu bombe, e asimilat unei stări de dezordine. Dar în dicționar, și asta chiar m-am uitat la un moment dat când am avut un alt interviu, ce înseamnă anarhism, înseamnă și o societate fără guvern. Și anarhocapitalism vine din prisma asta. Exact. Bine, acum noi suntem bărboși și astea pot fi considerate niște bombe intelectuale, așa, dar... Și la fel de întâmplător sunteți pentru anarho, deci se leagă lucrurile cumva, creează niște aliniamente. Dacă ați remarcat alineamentele astea ideologice, oamenii, în funcție de afilierea lor ideologică, tind să aibă aceleași păreri legate de orice domeniu. Dacă iei urșii, dacă iei măștile, dacă iei vaccinurile, dacă e așa, tind să aibă unii care gândesc lumea într-un anume fel toți aceleași păreri și ceilalți celelalte păreri. Și așa că faptul că trageți spre anarhie și aveți și bărbi și aveți niște bombe intelectuale, că până la urmă e vorba de nivelul la care este bomba, nu cred că e întâmplător totuși. Foarte bună discuția, păcat că nu avem timp, dar o să ne mai revedem de fiecare dată câte ori e nevoie.